Neața, lume, bine v-am găsit la un nou joc pe canal. Jocul ăsta se numește Spell Sorter. Ce face jocul ăsta? Ei bine, pur și simplu, ești un magician la un nu știu ce institut de magie și trebuie să accepti sau să dai decline la anumite legi. Legi cu vrăji și chestii din astea. Adică există o vrajă care poți să le evitezi pentru 5 minute și mă rog. Și cu chestia asta poți să faci belele, adică să toți oamenii să facă crime și chestii de genul ăsta și sau să fie ceva distractiv pentru toți oamenii, mă rog. Dear sir, we at the Institute of Magic would like to welcome you to your new job. Ne salutăm nou așa. Hopefully informed by that 4 out. Deci trebuie să aleg 4 magii din 10 ca să pot să treacă. Deci 4 magii din 10 trebuie să le las să treacă, să ajungă la public. Remember, if you regret a choice, you cannot go back to... deci dacă din greșeală am dat o magie care nu era ok, nu putem să ne ducem înapoi. This is the created, best luck of your new job and don't destroy the planet. Pick those beneficial spells. Ok, hai să vedem ce avem aici. Avem asta, muzica o lăsăm așa, uite ce șmecher se vede chestia asta de aici. Ziua 1. Vision Barrier, a simple spell that creates a barrier in front of you, your eyes to block the light from the sun. Durează 10 minute, cooldown 6 ore. Nu știu, nu e ceva bun, adică nu e inutilă chestia asta, sincer. Adică îți spune ceva în fața ochilor să mai vezi soarele timp de 10 secunde? Adică în fața ochilor să mai vezi soarele block the light from the sun. Nu știu, mi se pare nașpa, sincer, mi se pare foarte nașpa chestia asta. Am dat nu. Uite, avem aici spell 2 din 10, avem, cred că astea sunt cele pe care le acceptăm și aici da și nu, mă rog. Musical flow, causes the nearest musical instrument to start playing very pleasant, causing everyone nearby to start dancing. 5 minute, cooldown 35 de ore. E ceva interesant, adică oamenii se pot distra pe chestia asta. Havoc. Summons the target worst nightmare for a short duration to haunt them. Deci, cel mai urât coșmar al tău să vadă toată lumea, adică să-l vezi timp de pentru câteva minute. Durează 10 minute, cooldown 10 ore. E ceva nașpa, sincer. Adică și eu pot să mă duc să fac așa la toată lumea și e total aiurea, nu știu. Enlightenment. This spell will increase the user's intelligence by 100%. Deci devii foarte, foarte inteligent cu chestia asta. Și dacă ai 0 înseamnă că tot fraier ești. Pentru o singură zi, nu, pentru că astfel se poate trișa la examen sau chestii din astea, zic că nu. Rewind the time by 5 seconds. Cooldown 1 minute. Doar într-un minut și să dai timp înapoi? Nu știu, ceva nașpa. Teleport yourself a short distance without any limitation. Adică să se teleporteze pentru... Asta ar ajuta hoții să ajungă, nu știu, în magazine și chestii din astea. Deci zic că nu e ok. Copy custom. Copy the look of another being, but no gaining... Da, asta e destul de amuzant, eu zic. Adică, nu știu... Revive. Resurrect living organism, but no, for a short time at the end. Deci, învie un orice organism, dar pentru o secundă orice, mă rog... Aduce la viață înapoi orice organism mort, mă rog, dar pentru o perioadă foarte scurtă. La sfârșitul durației, organismul moare din nou. Durează o oră și cooldown 1 month. Da, ai putea face chestia asta, nu știu, mi se pare ok. Levitates the user a small distance from the ground. Să zbori timp 10 minute. Ok. Uite, avem toate astea 4 acum, să vedem ce se întâmplă și asta. Combusting target into a ball of flames. Îți dai seama că nu, era nașpa. Ia să vedem și la sfârșitul zilei ce am ales. Am ales să pot să levitez puțin, adică să zbor puțin. Să readuci la viață orice organism mort pentru o perioadă scurtă de timp. Să copiezi înfățișarea unei persoane, doar să nu iei... Asta nu-i cine știe ce, adică nu prea mi se pare ok ce am făcut, dar să zicem. Și poți să dansează orice instrument muzical, dansează, bla bla bla. Next day, ia să vedem. Oh, Slight Levitation, a new spell, is one of the most fun spells ever. Așa e, Magical Times, e un ziar. Ce tare. Crime 4%. Mood no change. Deci n-am puțin nimic, băieții. Pair of clothes. Summon a pair of clothes for yourself. Cooldown. Easy spell. Da, să zicem că nu mai ai haine.
poți să iei hainele. Da, e tare hai cu haine. Rain of cats. Summon a storm of cats that will rain down. What the fuck? Săracele animale, îți dai seama. Recreate. Clones that last object in your hands. Să copiezi un obiect pe care l-ai avut în mânuță. Nu știu, nu e. Poate crea criminalitate și chestii din astea. Leaves an object of the ground for a short 20 de secunde. Ne zic că nu. Makes any chosen object slightly bigger. This object is permanently resized and the spell can be continuously used to increase size. Nu e ok, adică poți să faci, nu știu, poți să faci, să zicem, o mașină, să o faci din ce în ce mai mare până îi omoară pe toți și calcă pe nu știu. Ia iurea, nu. Bine, mașină, vremea aia, mă rog. Causes an earthquake, adică face un, mă rog, cum n-ai să zice earthquake în română, în puii mei? Cutremur, așa. Deci cauzează un cutremur. Caster location, un cutremur. Nu, pentru că un cutremur poate să distrugă chestii. Increase the user speed by 200% pentru... Adică fură o chestie și bagă aia. Nu-i bună. Aoleu, și numai de asta acum trebuie să dau numai da. Oh my god, stops time for a short second. For a short duration. Ce să fac acum, ce să mai fac? Summon sandwich. Oh my god, asta e cel mai bun. La 3 ore, doamne. Dai seama. This spell makes your next exhale frozen, freezing anything it touches. Oh my god. Asta e nașpa, adică... Oh my god. Deci am ales Frost Breath, adică să înghețăm pe toți cu respirația noastră. Să luăm un sandwich, să spawnăm un sandwich. Să oprim timpul pentru o scurtă durată, 1 minut mai exact. Și să ne spawneze niște haine. Crima n-a crescut, dar 3% mood, 3% a cetățenilor au crescut, deci e ok. Summon sandwich, best spell ever. Ce ziceam? Teleport to any chosen place in the world. Bă, ar fi șmecher, dar cu chestia asta ar crește și criminalitatea, adică nu știu ce să zic. Deci zic nu. Summons a tool set. Cred că da. Slow descent. Using this spell while falling will slow your rate of descent, decreasing the chance of serious... Da, asta e chestie tare. Adică să zicem că te arunci de la etajul 10 sau nu știu, un sinucigaș care se aruncă de la etajul 10 și poți să-i dai spellul ăsta, să-i dai pe el și să nu mai moară. Deci e ok chestia asta. Summons any... Oh my god. Deci să spawnezi orice animal pentru o durată de o zi. Deci să spawnezi un animal pentru o zi, frate. Să fie animalul tău de companie pentru fucking singură zi. Oh my god, chestia asta e genială. Da, deci trebuie să o dăm. This spell will make any object locked by any use from... no. Causes a target to become confused and dazed. Să facem orice persoană să fie bine, nu inconștientă, să fie confuză pentru durată, pentru să facă 10 secunde, zic că nu e ok. Attraction. This spell will make și să fie un magnet umblător, frate, nu e ok. This spell will remove any disease or illness from the target. Oh my god, cooldown 1 an. Jesus, să poți să salvezi pe oameni normal. Asta e cea mai tare și asta ce mai avem, ce mai rămas. This spell creates a small glowing wisp of light to follow you around. Nu-i cine știe ce. Adică n-am ratat chestii foarte tare. Summons a rainbow in the nearby sky. Adică să... Da, this creates scenic view... Nu știu, era nașpa asta. Deci, hai să vedem ce am ales. Dispel disease. Chestia să ajutăm pe oameni să nu aibă probleme de sănătate. Pet summon, să spawnezi un animal pe care îl vrei tu pentru o zi. Slow descent, când te arunci să nu mori. Și să spawnezi ceva, mă rog, ia să vedem. Mood, 9%, oh my god. A new spell toolset has helped people around the world. Bă, chestia asta e tare. Mă bucur că i-aș pe alții. Thanks for playing. Submit feedback and we'll take that into considering while developing the game further. Any spell ideas are așa, bun. Bă,
Bă, joculețul ăsta a fost foarte, foarte tare, fraților. Nu știu, mie mi-a plăcut foarte, foarte mult joculețul ăsta. Deci dacă v-a plăcut și vouă, nu ezitați să dați un like, un comentariu și un subscribe dacă n-ați făcut-o până acum. Linkul jocului este în descriere dacă vreți și voi să vă jucați acest joc magnific și interesant. Eu zic că m-am distrat și a fost foarte, foarte tare jocul ăsta. Și, na, ce pot să zic, mulțumesc enorm pentru atenția acordată. Nu uitați că în descriere aveți un link către GDA de unde vă puteți cumpăra jocuri mult mai ieftine. Și, na, la revedere, ne auzim data viitoare. Pa, pa!